Este sunt de aici, de local. Toate astea au 6.000 de ani, tot ce ai aici. 6.000 de ani. Asta e mandibulă de om, mai veche, foarte veche. Da. Și astea sunt toate de 6.000 de ani. 6.000 de ani știe. Da, obiecte, tot ce vedeți aici. Aproape cât are Sape, în sfârșit, vase. Da. De animale. Da, Lincoln. Ăștia sunt bucăți din... Noi avem aici un sap de acum 6.000 de ani și am săpat 7 ani acolo. Și am scos de acolo toată informația și tot ce... Da, am scos și vetre și bulgări de zid, așa. Să mergem mai departe. Ăsta are 7.000, cam 8.000 de ani, cel mai vechi. Are și ăsta simbolul soarelui, ăstea sunt obiecte de podoabă, zi din aramă nativă pentru pus la coc, la femei. Idoli. Ăsta e iarăși vechi, ăsta e contemporan cu ăsta. Aici avem o colecție de topoare din piatră, până mai jos. Și ăsta este un mormânt de atunci. Am avut și un cimitir, am găsit și un cimitir de... Da. Și am scos de acolo, am luat numai unul, îmi pare rău că nu am mai mulți. Îl ducem acum în sat aici, ne facem noi. Așa se îngropă. Oameni de talie mică, 1,60 m și cam așa ceva. Aici sunt obiecte de artă, făceau foarte frumos. Făceau ceramică, grafit, pictată și aveau un gust rafinat. Astea sunt obiecte pentru cojoccărit, pentru prepararea de hrană. Să mergem mai departe. Astea sunt vase grecesc din timpul vechi. Asta este urmă funerară dacică. Una funerară. Da. Și astea aveau simbolul soarelui. Asta e război de țesut. Așa era atunci. Astea sunt originale. Desene rupestre. Noi am găsit în pește să desene. Astea sunt greutăți. Piedra sunt originale. Da. Asta e secția de istorie. Asta sunt venit din Neolitic, din epoca bronzului. Și asta e tot un mormânt din epoca bronzului. Vedeți, acum soarele este cu brațe frânte. Svastica. Da. Așa. Și ce avem noi? Că toate sunt de aici, local, nu avem din altă parte. Local, la zona. Totul local. Astea sunt urne funerare din timpul lui Drobicăite, avem mai vechi, dacice. Da. Avem o populație sarmatică care a venit, au trecut pe la noi și au un cimitir, am găsit un cimitir gotic. Și ăștia sunt din mormintele gotice, ăștia sunt bani romani și dacici. Și daci. Da. Și obiecte, tot așa fibule. Astea sunt cosoni, nu? Da. Așa sunt, dacă vreți să știți. Da, sunt de argint. Și asta este o falangă sculptată, foarte interesant. Dar sunt obiecte așa, da. Restul astea sunt obiecte gotice, romane. Aici astea sunt... Da. E primul ban de hârtie din țara românească. Primul monedă. Da. Și celelalte sunt tot așa, sunt rusești, austriece, care le făceam pentru noi. Asta e o sabie austriacă, turcească, primele fotografii pe daguerreotipi, pe metal. Daguerreotipi. Sabie austriacă, documente istorice legate de zona noastră. Asta e unionistul Tănase Constantin din Ivanov Foc, de aici. Asta de aici în față. Unirea Principatelor Române. Da. Aici câteva lucruri de venirea localității oraș. Astea sunt manuscrise, dacă vreați, manuscris. Acolo sunt documente de ale noastre cu evoluția istorică, cu războaiele care le-am avut noi cu participat. Asta e un tezaur de monede americane. Aici sunt șarfe din asta de primar,
Și astea sunt obiecte de cultură, cum să vă spunem, muzică, lucruri făcute în local. Asta e făcută de un țăran, o vioară. Esta viola asta de un campesino de aquí. Da, făcea și ceasuri de lemn și ăștia câteva distincții. Da, avem o formație din asta așa, care are discuri. Da, cum s-a transformat orașul. Și ăștia aici sunt primare localității, primarul actual și acolo sunt trei pe listă. Aici sunt circulație monetară. Eu am niște sucuri, să vă dau suc sau ceva, vreau să pun aici, sau un suc cu apă minerală. Apă minerală. Apă minerală și apă minerală. Aquí para hacer comida, para preparar comida y para calentar la... O și când era acum clădirea, nu? Da. Când mergea camera. Da. Am reușit. Muncim de dimineață. Suntem 4 oameni. Unde la domnul? Nu prea face cu palietele. Păi de asta întreb, că toată lumea se plânge că nu face, că nu are bani. Eu fac, să știți, eu construiesc. Toată lumea se plânge că nu face, că nu avem bani. Mi-a dat Consiliul Județean bani. Mai îmi dau. Mai dau. Acolo. Mai dau acolo, cât se poate, eu nu cer mult. Asta e șmecheria la el, nu cere mult, cere câte puțin. Da, mai des. Da, mai des. Da, mai des. Domnul Romanu? Romanu, 1800. Asta fac aici cu landa de zestre. Cu tot ce se întâmplă, cum se țesea, cum se pusea, cum tot. Aici, cu ladă de zestre, avem manechini care coase, care trag, astea sunt veritabile, au 100 de ani. Sunt vechi, sunt toate. Asta vă arăt și un salon, fac și o salon de pictură de la reuniune. Să nu sta băgat, bă. Expozițiile care acum am multă sculptură. Acum fac aici o expoziție. Asta este Catargii, asta e Weitzer Cumpăna, asta e Zorzoliu. Da, aici Bandac, Sălișteanu, am și multă sculptură față. Acolo este Sălișteanu, nu? Sălișteanu. Și cine e aia? Îți răspund? Fata cu flori? Elena Ceaușescu. Elena Ceaușescu. Da. Elena Ceaușescu este, alt și pe Ceaușescu. Dar pe el nu l-am pus că să cunoască, dar ea este fata cu flori. Da, da. Fac un alt mod de a prezenta istoria, cum de altfel se promovează astăzi în țările occidentale. Reconstituim totul ca să înțelegem mai bine cum am evoluat noi. Muzeul acesta nu este singurul, am 9 muzee mari în țară făcute, dar fiindcă este în locul unde trăiesc eu, am vrut să fac și aici un pic de lumină în istoria acestor oameni. Și le-am făcut după puterile mele, ceea ce vedeți dumneavoastră acum. Au istorie, artă, într-un cuvânt, au simbolul civilizației umane în acest colț de țară, unde să știți că sunt valori de multe ori extraordinare, pe care noi chiar băștinașii noștri nu-și dau seama că le au.
aș fi vrut să menționez faptul că la Stoicănești avem o catapeteazmă sculptată de Constantin Brâncuș. Și tot acolo am făcut un muzeu mare, un complex, care cu timpul va fi brandul Bisericii Ortodoxe Române în țările de răsărit, pentru că vom avea acolo biserică în pământ, biserică nouă, modernă, biserică medievală și biserică de lemn. Dacă, în tot cazul, aș fi vrut ca aici ce am eu și ceea ce o să vedem în viitor, la Drăgănești, nu fac altceva decât să arătăm tuturor că trăiesc oameni cu talent, oameni care au știut să-și făurească o viață frumoasă, au știut să iubească, oameni care au știut, la urma urmei, să facă artă. Și să facă artă și din ceea ce au știut să trăiască, dar și artă în ceea ce privește frumosul literar, dacă vreați, frumosul artistic, pictural, frumosul în cântec, pentru că noi suntem într-o zonă unde avem și frumuseți naturale, avem și frumuseți dăltuite de oameni, avem și lucruri frumoase, și ansambluri, și tot ce vreați dumneavoastră, tot ceea ce aparține ființei umane. Muzeul de la Drăgănești este o parte din ființa mea, dacă vreați. Este crezul meu, pentru că eu am o credință că averea cea mai mare pe care o ai este aceea care o dai semenilor tăi. Astăzi, dacă vrei să fii bogat, ești vremelnic, administrator unor bunuri pe care le ții pentru o perioadă și după aceea nu mai sunt ale tale. Dar dacă știi de la început din ele să dai folos obștei, să le dai poporului, să le dai oamenilor la care sunt, cândva îți mai aparțin. Este cel mai frumos dar pe care omul trebuie să-l facă atât cât trăiește. Să-și iubească semenii și să facă ce poate pentru ei. Ați primit cumva ajutor din partea autorităților? În linii mari, ajutorul este foarte mic. Eu trudesc de dimineața până seara, sunt acum la adânci bătrâneți, dacă vreați, cam 74-75 de ani, mâine, și ieri am venit de la Plevna lucrând ca să fac o colaborare româno-bulgară cu Sadul pe Bulgaria aici și o să mă duc la Est, le arătăm că și de o parte și de alta Istului sunt oameni care știu să prețuiască frumosul. Și de ce nu? Și în felul acesta, în fiecare zi mă gândesc ce să fac ca bucuria să-mi fie împlinită, este numai atunci când știu că am mai făcut ceva pentru cei pe care în mijlocul cărora am trăit.